Salutare prieteni și bine ați revenit! Sunt sigur că ați ajuns aici pentru că nasul vostru Synology refuză să mai pornească. Hai să-ți arăt în continuare cum repare această problemă. Bine revenit! Fii atent! Sigur ești aici pentru că nasul tău Synology nu mai pornește. Nu este o problemă software și este o problemă hardware. Mai pe înțelesul tuturor, procesorul a crăpat. E bine, nu a crăpat tot procesorul, ci doar o parte care permite butarea lui. Este un bug hardware al celor de la Intel, bug pe care l-au anunțat și pe site-ul lor. Bineînțeles că nu afectează numai produsele Synology și afectează mai multe produse care au on-board aceste procesoare. Hai să-ți arăt puțin cum se comportă această defecțiune pe care o vom repara în continuare. Deci în momentul când ai pornit nasul de la Synology, becul albastru va licări intermitent. Asta îți va arăta ție că el se alimentează, că pornește, că placa de bază este funcțională, dar mai departe o să vezi și becul de avarie portocaliu care la luminează intermitent și toate cele 8 becuri de la hard disk-uri vor sta aprinse. Fixul acesta este simplu de făcut. Dacă nu ești electrician, mergi la un electrician, durează 10-15 minute să poți să faci toată treaba aceasta, dar dacă îți place și vrei să mă asiști în continuare, o să-ți arăt pas cu pas ce ai de făcut. În primul lucru îți recomand, deconectează de la linia de electricitate sau de la sursa de curent dispozitivul în momentul când nu umbli în el. Este un dispozitiv care se alimentează pe 220 și îți poate pune viața în pericol dacă faci lucrul acesta singur, fără supravegherea unui profesionist. Deci, în continuare, ce vei face pe riscul tău. Nu-ți garantez că acest fix va merge pentru tine, dar pentru mine vreau să vă arăt că o să meargă. Primul lucru care vom face este să deconectăm linia de curent. O să îl ridic în partea de sus, unde vei vedea că ai niște șuruburi care închid carcasa. Noi trebuie să ajungem în zona plăcii de bază, trebuie să facem o mică modificare sau un mic strap pe placa de bază. Fixul acesta este oarecum simplu, nu ai nevoie decât de o rezistență care îți va repara un sector sau va face un bypass peste sectorul de boot afectat de bug-ul Intel. Am înlăturat cele 6 șuruburi care țin carcasa. Odată carcasa eliberată, vei avea acces la placa de bază și la componentele interioare. Mai departe vom scoate ventilatoarele. Ca să facem acest lucru vom avea din nou 4 șuruburi. Avem 1, 2, 3, 4. O să înlăturăm și aceste șuruburi și nu facem decât să ridicăm ventilatoarele. Nu ți-ar strica dacă ai ajuns până aici să le desfaci, să le curăți, să le pui înapoi în dispozitiv curățate și numai gata de lucru. Vom putea să eliberăm și partea din spate a nasului. Odată demontată partea din spate, va trebui să desfacem cele 4 șuruburi de la placa de bază, dar nu înainte de a deconecta cablurile. Mare grijă cu cablurile, mare grijă cum trageți de ele, să nu le rupeți, să nu le deteriorați. Primul cablu pe care îl vom scoate este cablul de alimentare. Dacă ai avut un PC mai vechi, știi foarte clar cum se scoate un cablu de alimentare de la sursă. Următorul conector pe care îl vom scoate este conectorul ce comunică cu partea din față, butonul și LED-urile de control. Acesta se face simplu prin apăsarea celor două manete, celor două butonașe din lateral care îți vor arunca cablul afară. Un al treilea lucru care trebuie scos este cablul ce face conexiunea între placa de bază de jos și placa de bază de sus. Pentru că nasul tău are odată placa logică în partea dreaptă și mai are o placă de bază care susține hard discurile și, controllerul pentru hard discurile tale. Odată demontate cablajele, nu-ți rămâne decât să scoți cele 4 șuruburi care țin placa de bază. Acest lucru se face simplu, demontând șuruburile cu mare grijă. Odată demontate șuruburile, placa ta de bază se va elibera foarte ușor. Nu trebuie decât să tragi puțin de ea, pentru că în partea din spate vei observa un mic conector care face conexiunea între placa principală și placa secundară. Odată placa de bază eliberată, va arăta cam așa. În partea de jos a plăcii de bază, o să încerc să vă focalizez cât mai bine aici. În partea stângă jos o să vedeți un conector cu 12 piciorușe sau un loc pentru un eventual conector. Și vom face un strap între 2 pini în așa fel încât procesorul nostru să poată să sară peste partea afectată de bug și să meargă mai departe și nasul să funcționeze în continuare. Acest lucru se va face între cei 2 pini, pentru că ei nu au niciun fel de numerotare aici. Ți-i marchezi cu roșu și îi poți vedea în imaginea care tocmai se afișează pe ecran. Ca să poți face strapul, ai nevoie de o rezistență. O poți găsi la orice magazin care comercializează componente electronice. Cam așa arată rezistența care face minune. Nu o să poți vedea în partea din față, dar o să încerc să ți-o focalizez cât de mult pot în partea de sus. Codul culorilor va trebui respectat. Ca să o identifici, primul inel este maro, negru, maro. Asta înseamnă că are 100 de ohmi. Îți recomand să faci o măsurătoare cu aparatul de măsură. Haideți să o măsurăm.
Rezistența are 101 ohmi. O să-ți las în descriere și un link de unde o poți cumpăra din store-urile din România, dar și un link de pe Amazon dacă te uiți la acest video și ești din afară. Odată demontată placa de bază, nu-ți rămâne decât să montezi rezistența în locul indicat de către mine, să pornești dispozitivul și, surpriză, vei vedea că funcționează. Am pornit stația de lipit, aceasta s-a încălzit, avem placa de bază, avem rezistența. Lucrul este simplu, rezistența se va poziționa în pinii indicați de către mine. Cam așa arată rezistența montată. Vom merge mai departe și o vom cositori. O să dau jos această mică protecție pentru că îmi va fi mult mai ușor să fixez. O să folosim fludor, cositor și, bineînțeles, o sursă de lipit convențională. Și o să facem lipitura. Lipitura n-a durat mai mult de 30 de secunde. Ce am făcut? Am lipit o rezistență pe 2 pini, sau mă rog, pe 2 locuri libere de pe placa de bază, care vor face practic un strap către procesor, iar acesta va sări peste partea afectată de bug-ul hardware. Dacă tot ai ajuns aici, îți recomand să faci un lucru care va fi benefic pentru NAS-ul tău Synology, adică înlocuiește pasta de transfer de pe procesor către radiator. Este vechi, stă de ceva timp, rulează de ceva ani și cu siguranță vei avea nevoie de un transfer cât mai bun și eficient al căldurii din procesor către radiator. Am omis să vă spun un lucru foarte important. Rezistența nu are sens, deci puteți să o puneți cum vreți voi în acești 2 pini. Important este să o lipiți bine, să o fixați bine, în așa fel încât să nu se atingă de alte componente, ca să existe riscul unui scurt circuit. Haideți să montăm și înapoi placa de bază. O să facem acest lucru invers cum am demontat-o. Mare atenție la cablaje, mare atenție să nu o atingem cumva de colțul carcasei, pentru că chiar dacă are colțurile rotunjite, poate deteriora anumite piese. Instalarea se face simplu. Instalăm mai întâi în partea de jos. Cu placa de bază s-a fixat, nu rămâne decât să punem șuruburile, să conectăm cablurile și să mergem în continuare. După montarea șuruburilor, nu rămâne decât să montăm și cablajele aferente. Mare atenție la cablaje, montați-le cu grijă. Primul cablaj pe care îl voi monta este, de fapt, cablul care face legătura între cele 2 plăci. Următorul lucru pe care îl vom pune este cablul de comunicare între carcasă și placa de bază. Mare atenție cu acest cablu pentru că este mai mare, mai lat și s-ar putea să vă dea ceva bătăi de cap până îl găsiți și îl puneți într-o poziție optimă. Ultimul lucru pe care l-am montat este cablul de la placa de bază. O să montăm și ventilatoarele pentru că nu va funcționa fără ventilatoare. Ca să facem acest lucru va trebui să montăm capacul din partea din spate. După ce am fixat partea din spate, nu rămâne decât să montăm ventilatoarele. Eu nu o să pun toate șuruburile pentru că vreau mai întâi să fac o probă și dacă totul este ok, o să le montez ulterior. Următorul lucru pe care îl vom face este să instalăm un hard disk, să-l conectăm la rețea, să-l conectăm la curent și să vedem dacă funcționează acest mic fix pe care tocmai l-am făcut. Și o să conectez hard disk-ul în primul bay disponibil. Sper să nimerez din prima. După cum puteți vedea, avem un hard disk de 2,5 montat în Synology. O să conectăm cablul de rețea și, bineînțeles, cablul de alimentare. Am pornit Synology. Între timp am descărcat și softul lui de pe site-ul Synology de pe suport. Este vorba de DS1815 Plus, deci este softul special pentru acest dispozitiv. Haideți să deschidem aplicația findsynology.com. Am deschis Mozilla. Am dat un Enter, Disk Station. Haideți să ne conectăm la el. Suntem de acord cu termenele și condițiile? Suntem de acord, tocmai ce l-am reparat. Bineînțeles că el și-a luat o adresă IP-ul deja. Suntem pe 192.168.1.117 cu portul 5000 și ne îndrumă să-l setăm. Manual. O să-i dăm un browse. O să instalăm softul pentru 1815 și o să-i dăm install. Ne va avertiza că toate datele de pe hard se vor șterge și, bineînțeles, că a început procesul de instalare. Sistemul de operare a fost instalat. Așteptăm acum ca discul să buteze. El s-a restartat. Ne spune să așteptăm undeva la 9 minute 42. O să facem acest lucru și revenim după 9 minute. Se pare că NAS-ul s-a restartat. Mai avem 4 minute conform timerului de pe ecran. Așteptăm să treacă cele 4 minute să vedem exact dacă operațiunea noastră este cu succes. După aproape 10 minute de așteptare, sistemul s-a instalat corespunzător pe NAS și ne cere ca să îl administrăm. Haideți să-i dăm un name. Wizard-ul de la Synology ne va lua pas cu pas și ne va îndruma ca să setăm Synology. Eu să merg mai departe, să-i dau skip. Sunt de acord cu termenii și condițiile și așteptăm ca interfața să se inițializeze și să am acces în NAS-ul meu. O să merg printr-un quick info de la început. Și uite-ne că am reușit într-un final să ajungem și în momentul în care interfața este activă, putem să accesăm NAS-ul din rețea. Ok, am creat și un folder, acum v-am spus, o să încercăm să vedem dacă putem copia de pe desktop. De fapt va trebui să deschid File Station, o să pot copia direct. Suntem în folderul CSTech, drag and drop, o să-i dăm skip și o să vedem că putem să facem upload. Bineînțeles, viteza va fi limitată de viteza voastră de net. Eu acum folosesc o rețea wireless, o rețea pe fir.
Deci, dragi prieteni, cam asta este fixul nostru, cam astea sunt indicațiile și sfaturile pe care vi le pot da eu ca să vă puteți repara cu o sumă infimă și câteva minute de muncă un NAS Synology care s-a defectat din cauza unui bug al procesorului. Sper că v-a plăcut acest video și dacă vreți să vedeți mai multe videouri de fix, reparație, tutoriale și unboxing-uri, nu uitați, apăsați butonul de subscribe de mai jos, apăsați clopoțelul ca să fiți notificat de fiecare dată când postez un video nou și până data viitoare stați aproape. Numai bine!